spună când sunt derapaje sociale și am avut în minte ideea de a modela 59 de corpuri. Nu s-a materializat, n-am reușit să fac chiar 59 de corpuri, dar aproape la 2-3 zile mai încercam să mai găsesc o altă formă a unui corp de femeie ghemuit, strâns, tăiat, rupt, pentru că eu sunt de profesie grafician, vin din zona de gravură. Ceramica este o tehnică descoperită de mine acum 3 ani, cred, și mi se pare fabuloasă. Este foarte aproape de trup, foarte aproape senzuală. Mișcarea de a modela, mi se pare că te ajută să te exprimi foarte bine. Chiar mă gândeam că undeva le modelez poate mai repede decât desenez, deși desenez de o viață, ca să spun așa. Și astfel, încet, încet s-au creat corpurile. Eu am zis că ele s-au modelat singure. Eu le numesc fetele mele, toți prietenii mei știu că ele sunt fetele mele și mereu mă întrebau ce fac fetele tale, câte mai ai, cum mai ai. Și da, locul ăsta unde ne aflăm, Galeria Galatea, e un loc pe care îl urmăresc și pe care îl știu de mulți ani și care are un spirit foarte contemporan, foarte actual pentru artă contemporană și are așa o lumină și o curățenie. Și m-am bucurat foarte tare când cei de la secția de ceramică au acceptat proiectul meu, pentru că mi-am dorit foarte tare să fie aici. Și să știți că împreună cu Anca Vintilă Dragu, care este curatoarea mea, cele două a început, spunem noi, am încercat să-l recreăm acest spațiu și practic am lucrat pe spațiu. Și e una din expozițiile, cum mai spun eu din când în când, care se așează cumva singură, fără să îți faci multe probleme și cu totul altfel decât a fost în mintea mea. La început trebuie să recunosc. Aveți și o lucrare de grafică. Da. Ați renunțat la... Nu, n-am renunțat pentru că... N-am renunțat, vorbesc cu subiectul sau... N-am renunțat la pregătiți specialitatea. Da. Așa cum v-am spus, eu sunt din domeniul graficii și cu precădere al gravurii. Am făcut mulți ani gravuri de mari dimensiuni și tema asta a protecției a corpului uman a fost tot timpul parte din cercetările mele. Și când cream în mintea mea spațiul ăsta potrivit pentru fetele mele, mi-am dat seama că mai am alte corpuri de femei, mai am alte fete, de data asta pe plăci de gravură, și m-am gândit și împreună cu Anca ne-am gândit să aducem și o placă de gravură, doar am încerneluit-o, ea este și imprimată în alt, dar nu, am vrut să fie metal. Am vrut să fie metal pentru că este rece, pentru că este dur și pentru că este și suportul fetelor de ceramică. Și atunci cred că s-a creat așa o legătură între ele. Apropo de tehnica folosită, pentru că dincolo de niște forme realizate în ceramică, le-ați colorat într-un fel anume, pe unele nu le-ați colorat, practic, și ce m-a inspirat toate aceste figuri, chiar pozițiile, spune? Personajele mele în ceramică, da, le-am modelat, le-am ars și pe urmă am lucrat pe ele cu glazură lucioasă și glazură mată și am vrut să fie un singur accent de culoare, cel roșu, pentru că aveam deja în cap ca în expoziție să se întâlnească o linie roșie. Știți, vă spuneam că nu vreau să fie un eveniment dramatic. Vreau doar ca lumea să înțeleagă că este o problemă. Să înțeleagă că poate e bine totuși din când în când să spunem câte ceva despre ea și că așa lucrurile se pot schimba. Am vrut inițial să fac niște semne mari de exclamare
Și atunci m-am gândit că această linie roșie pe care o să o întâlniți în expoziție este de fapt semnul de exclamare. Pentru că astăzi când am plecat, după ce am încuiat și mă uitam de afară, mi-am dat seama că linia roșie care se întâlnește în multe locuri în galerie este cea care atrage cel mai mult atenție. Abia după aia vezi personajele, abia după aia te uiți pe perete, poate citești textul. Nu v-ați gândit ca la o delimitare, o protecție, o zonă care, într-adevăr, să te atenționeze după această linie roșie? Da. Linia roșie pe care o vedeți în galerie are, într-adevăr, mai multe roluri. Ea se găsește și glazurată pe corpurile de femei, dar se găsește real și pe pereți și, într-adevăr, are un rol de a delimita, are un rol de a atenționa și are un rol cumva, hai să spunem așa, mai poetic, de a spune trebuie să facem ceva. Exact, ați anticipat ultima întrebare. Ce trebuie să facă femeia româncă din ziua de azi, indiferent de vârstă, să nu se mai ajungă aici? Și ce mesaj, care e mesajul dumneavoastră pentru... Să știți că împreună cu Anca ne-am gândit că da, am vrea să continuăm, expoziția durează o lună de zile și am vrea să facem niște evenimente în galerie prin care să aducem într-un dialog asociații care se ocupă de traumele femeilor, asociații care sprijină femeile și atunci vom continua cumva ideea asta de a încerca să atenționăm și să găsim, nu soluții, pentru că soluțiile nu sunt la noi, soluțiile sunt la societate, ca să mă exprim foarte larg. Dar dacă noi atenționăm societatea și spunem, aici este greșit, și cred că arta este cea mai puternică formă de atenționare. Eu cred în continuare că poate să aibă un rol mult, poate nu pe moment, dar cred că are un rol puternic și că poate să atenționeze. Și da, vrem să strângem niște asociații în galerie, vrem să vorbim despre această problemă, vrem să scriem împreună niște articole care să spună ce se întâmplă și ideea este că ne dorim nu numai femeile să fie atenționate, întreaga societate, pentru că și bărbații trebuie să fie atenționați, că asta nu este o realitate care trebuie să fie în jurul nostru. Ăsta este și motivul pentru care aici, tot din ceramică, am pus tel verde, violența domestică. Pentru că, da, nu-mi închipui că o să vină cineva să-și noteze în galerie, dar lumea va înțelege că există deja un telefon unde poți să suni și unde poți să cauți o formă de ajutor. Ce mesaj aveți pentru fetele și femeile din România, românci? Da, nu știu dacă am un mesaj așa filozofic sau foarte... Cred că trebuie să ne uităm foarte atent în jurul nostru. Cred că trebuie să avem curajul să spunem când ceva ni se pare că nu este chiar acolo sau cum ar trebui să fie. Și cred că ar trebui susținute mai mult, pentru că acum, fiind cercetând tema asta, am descoperit că există asociații care susțin femeile, care găsesc forme să le protejeze. Cred că aceste asociații trebuie să fie mai vizibile și noi trebuie să ajutăm ca ele să fie mult mai vizibile. Sperăm ca mesajul nostru să transmită vizual tuturor celor care o văd și să aducă cumva schimbare. Da, sau măcar o atenționare, un semn de exclamare, cum spunem noi. Conștientizare. Da. Mulțumim. Seară frumoasă. Mulțumim. Mulțumim.